Patronii a zilelor groazei, printre care și Ștefan Godei, au ajuns azi dimineață la Curtea de Apel București, acolo unde contestă măsura arestului preventiv. Iar în jurul prânzului, aceiași inculpații se vor prezenta în fața magistraților Tribunalului București pentru prelungirea măsurii arestului preventiv. Frații Godei sunt judecați pentru ororile pe care le-au provocat la 3 centre pentru persoane cu dizabilități din voluntari. După mai multe controle ale CRJ, au fost descoperite zeci de nereguli pe care cei doi patroni le lăsau să continue cu bună știință. Astfel, bătrânii din centre erau ținuți în condiții extreme. Murdărie, erau înfometați, erau bătuți, jefuiți și ținuți, sechestrați împotriva voinței lor, desigur. Pe 4 iulie 2023, procurorii de ICOT au efectuat mai multe percheziții în azile și au adus la audiere 26 de suspecți, printre care și frații Godei.